o problemă static determinată, un cadru format din 4 bare, asupra căruia acționează o forță distribuită Q, însă are cuple care permit rotirea. 3 cuple. În orice caz, dacă ar fi și 4 cuple, deci rezultatul ar fi fost același. Cuplele astea permit rotirea, asta înseamnă că nu se transmite de la o bară la alta momentul de încovăiere. Se cunoaște forța distribuită Q, care este constantă, da? Lungimea, modulul de elasticitate și momentul de inerție pentru fiecare bară este același. Se cere momentul de încovăiere. Momentul de încovăiere, deci diagrama de momente. Problema aceasta se rezolvă foarte simplu. Deci problema este static determinată în comparație cu cazul când nu avem cuplele astea de rotire, da? Când cadrul este legat fix și se transmite momentul de încovăiere. Deci acest sistem trebuie descompus în 3 de reprezentat pentru fiecare bară, de reprezentat forțele care acționează acolo în cuplă, descris 9 ecuații de echilibru, după care se rezolvă acele 9 ecuații de echilibru, se află eforturile, deci în aceste puncte, deci după care se poate detrasat diagrama de momente. Deci avem bara 1, bara 1, aici vom avea bara încotită, cu descompun așa. Și bara 3. Zicem că așa am descompus-o, da? Deci aici avem forța distribuită. Deci calculul se aseamănă cu grinzile Gerber. Q este 2L. Aici nu avem nicio forță, avem lungime 2L. Și 2L. Iar aici în cuple acționează forța F pe orizontală și o forță pe verticală. Să notăm asta, de exemplu, cu A, asta cu B, CD. Aici atunci va fi HA, asta va fi BA. Aici vom avea VD pe orizontală HD. Deci legăturile sunt rigide. Deci aici vom avea HD. Și VD.
Aici vom avea HC, VC, deci HC și VC invers. Deci astea sunt eforturile din cupla aia, da? Acum pentru fiecare element avem 3, scriem ecuațiile de echilibru. Sumă de forțe, sumă de momente, da? Deci proiecția, prima ecuație, proiecția forțelor pe orizontal, trebuie să de 0. De exemplu, primul sistem va fi bara din stânga. Deci acesta va fi primul, al doilea și al treilea. Suma proiecțiilor forțelor pe axa orizontală trebuie să dea 0. Deci pentru primul sistem vom avea. Deci în sens pozitiv este asta. Atunci aici vom avea Q ori 2L. Q ori 2L. Deci plus minus HA și minus HD. Trebuie să dea 0. A doua ecuație. Suma proiecțiilor pe vertical trebuie să dea 0. Pe vertical avem BA minus VD trebuie să dea 0. Și a treia ecuație, sumă de momente față de un punct oricare de pe bară, să zicem, față de punctul D. Trebuie să dea 0. Deci VA nu produce moment, HA nu produce moment, mă rotie în sens orar, brațul este 2L față de punctul D și minus Q, forța distribuită este 2L, toată regiunea, iar brațul este 2L pe 2. În principiu de aici îl putem afla pe HA. Va fi forța distribuită. Deci 2L pe 2L ori 2. Deci QL. Așa este egal cu QL. Acum din prima îl aflăm pe HD. HD va fi egal cu deci dacă avem QL, 2QL minus QL, 2 minus, deci QL. Deci HD este egal cu QL. VA minus VD trebuie să dea 0. Nu putem scrie nicio ecuație semnificativă pentru asta. Pentru VA, chiar dacă alegem, nu știu, un punct, de exemplu, aici, ce vom avea? Că VA și VD trebuie să dea egal, dar HA și HD noi le cunoaștem. Deci, VA și VD va fi egal cu 0. Pentru al treilea sistem.
Deci avem în felul următor pentru 3. Da, pentru 3-lea, da, haideți, pentru 3 nu e o problemă. Deci aici vom avea HA, nu am pus, HA care este prim și este împotriva lui HA de pe bara 1, da? Și VA prim. Deci astea adunate trebuie să dea 0, da? VA plus VA prim trebuie să dea 0 și HA plus HA prim trebuie să dea 0. De exemplu, pentru bara 3, m-am uitat la asta de jos. Deci vom avea aceleași ecuații. Deci sumă de forțe. Da, dar pe VA și VD posibil că din astea să le aflăm. Dar oricum, ele o să dea 0. Dar o să vedem dacă nu. Deci, sumă de forțe pe X. Pentru 2. Deci avem așa. HD prim și HC prim minus HC prim. HD prim. Deci este egal cu HD, dar asta mai târziu. Deci 2. A doua ecuație. Suma proiecțiilor forțelor pe axa verticală trebuie să dea 0. Ca să poate să nu fie 0, da? Deci suma proiecțiilor forțelor pe verticală trebuie să dea 0. Iar pe verticală ce avem? Avem VD prim VD prim și plus VC prim. Trebuie să dea 0. Și sumă de momente față de un pol, de exemplu punctul C. Să zicem. Trebuie să dea și el 0. Sumă de C. Deci avem, față de punctul C, avem doar HD prim. Ori 2L trebuie să dea 0. Deci noi îl aflăm de fapt pe HD prim, care este egal cu 0. Iar dacă HD prim este egal cu 0, iar HD prim este egal cu VD, nu, VD prim. VD prim ori 2L, ori lungimea față de punctul C trebuie să dea 0. Alte forțe nu avem care produc moment față de punctul C. Deci îl aflăm că VD prim este egal cu 0. Iar noi știm că VD prim este egal cu VD. Și deci, de fapt, aflăm că VD-ul este 0. Da? Din prima nu putem. De aici îl aflăm pe VC, că VC prim este 0. Iar de aici îl aflăm pe HD prim. HD prim o să fie egal cu H prim C. Iar HD prim
HD' este egal cu HD. Și este egal cu QL. Și asta este QL. Pentru bara numărul 2, pentru bara numărul 2. Deci avem în felul următor. Prima ecuație. Suma proiecțiilor forțelor pe axa X este egal cu 0 și aici avem HA', HA' și HC. Care trebuie să dea 0. A doua ecuație. A doua ecuație, deci este suma proiecțiilor forțelor pe verticală. Iar aici ce avem? Avem VA' plus DC. Treia ecuație. Suma de momente față de un punct oricare. De exemplu, să zicem punctul C. Trebuie să dea 0. Față de punctul C trebuie să dea 0 și avem HA', care rotește în sensul trigonometric, bine cu minus. HA' ori 2L ori 2L, VA', brațul este 2L, care rotește la fel în sens trigonometric. Forța distribuită Q, care rotește în sensul orar, este distribuită pe 2L, iar brațul va fi 2L pe 2. HC și VC nu intră în ecuație. Așa, deci HA' este egal cu HA. Iar HA a fost determinat, deci pentru primul, deci pentru prima bară, și este egal cu QL aici. Deci rezultă că deci HA' este egal cu, deci HA' este asta și este cu plus și aici avem HC. Da, deci HA' va fi egal cu minus HC și va fi egal cu QL. Deci HC este egal cu minus QL. Dar dacă HC este egal cu minus QL, atunci HC' nu va fi egal cu QL, dar va fi egal cu minus QL. Deci invers ar trebui să vină. Dacă el vine invers, atunci VDI vine invers și HA' trebuie să vină egal cu minus QL, dar nu vine. Hai să vedem încă o dată. HA e așa, HD e așa, deci ambele vin cu minus, iar aici cu plus. Deci aflăm că QL. Deci HA trebuie să fie egal cu QL. Iar HA' nu la fel cu QL, dar invers. HC. HC.
Deci VC prim. Ia să vedem aici. Deci dacă aici asta vine minus HA ori 2L minus BA plus așa minus 2L. Deci HA noi îl cunoaștem, este QL ori 2L minus 2QL și VA trebuie să vină 0. Deci VA prim la fel este 0. Deci VA prim este egal cu 0. HA prim este egal cu QL. Deci HA prim este egal cu QL. Da, și HC trebuie să vină egal cu HA prim. HC trebuie să vină egal cu HA prim. Ca să dea 2QL. Iar aici cum da? Deci dă așa. H prim C l-am primit pozitiv. Da, deci eu am înțeles acum de ce unde. Eu am uitat de forța distribuită pe orizontală. Deci minus 2QL. Și acum o să dea, deci pozitiv. Deci aici o să vină că HA o să vină egal cu plus HC cu QL. Da. Deci aici am uitat de forța distribuită. Acum iese. Deci se rezolvă astea 9 ecuații, se determină deci necunoscutele. În cazul de față vor fi deci HC egal cu HC prim, HC prim egal cu HC, VC prim egal cu VC. Deci avem 2, acolo 2, deci 6 necunoscute. Deci din 9 ecuații putem determina 9 necunoscute, dar în problema dată, deci trebuie doar 6. Cele au fost determinate și acum putem trasa diagrama deci de eforturi. Diagrama de eforturi. Pentru a trasa diagrama de eforturi, deci pentru fiecare bară trebuie să punem încărcările reale. Pentru prima bară. Pentru prima bară. Deci vom avea QL aici. Deci la fel QL. Pentru bara 2. Bara 2. Deci aici aveam QL și aici QL. Pentru bara 3. Avem QL. Avem QL. Și acum, în principiu, putem trasa deci diagrama. Momente din covoiere. Diagrama de momente din covoiere va fi următoarea. Deci spunem că punctul ăsta nu se mișcă. Și atunci diagrama va fi
Punctul ăsta se mișcă, deci e undeva la mijloc. Va fi simetric. Undeva la mijloc. Deci la mijloc avem reazimul. Aici avem QL, forța distribuită. Q, lungimea este L. Fibra e interioară, din cauza forței QL se comprimă, iar forța distribuită uniform Q o întinde. Deci în felul ăsta vom primi pentru prima bară diagrama de eforturi în momentul din încovoiere. Deci maximum va fi undeva la mijloc. Va fi după o lege parabolică, dar da, deci avem QL ori L cu minus QL ori L minus QL ori L plus QL ori L pe 2. Deci ori L pe 2. Deci QL pătrat pe 2 minus QL o să dea QL minus QL pătrat pe 2. Deci maximum va fi la mijloc. Și va fi egal cu minus QL pătrat pe 2. Deci fibra interioară în punctul ăsta se comprimă. Să zicem că și legea de variație va fi asta. Și avem 0. Și este simetric față de axa orizontală. Va fi 0, 0. Pentru bara numărul 2. Deci bara superioară nu se încovaie. Bara superioară nu se încovaie. Doar bara de aici se încovaie, da? Deci asta va fi MZ. Avem fibra interioară și, după cum putem observa, deci forțele care acționează asupra barei verticale sunt aceleași ca și pentru sistemul de mai sus. Deci, diagrama va fi aceeași. Minus QL pătrat pe 2. Așa. Așa. Zero aici. Deci dacă, da, deci 0 aici și pentru a treia bară MZ va fi 0, da? Că nu se încovaie nimic. Deci 0. Și acum doar colectăm sau compunem sistemul final. Deci diagrama de momente din încovoiere finalul va fi următoarea.
Deci MZ. Deci aici avem momentul maxim la mijlocul, da, barei. Minus QL pătrat pe 2. Aici 0. Deci asta este diagrama de momente din covoiere pentru sistemul ăsta, da?